Mașinile electrice o să le înlocuiască pe cele convenționale? Tu ai dat 50.000 pe mașina asta? Mi-am pus panouri, am 10 kW, deci practic merg pe soare în momentul de față. E bine. Doriare, fratele meu, îl apreciez, îl iubesc. Ca să înțelegi cum am început casa, am strâns la un anumit moment dat din web design, eu la bază sunt web designer. Nu poți să compari un Taycan cu un Model 3. Ia deja o talbă să vedem. Tu ai văzut că mulți dealer auto au început să pune gagici atrăgătoare? Da, cum să fac vizualizări? Să încep casa, da. Și ce am făcut? Mi-am cumpărat un X5 de 200.000 de euro. Român tipic. Combinația asta de mașini și vagin e foarte bună. E rețeta succesului. Rămâneai fără permis aici. Salutare, dragi prieteni, Stanley Popescu și astăzi facem un vlog cu Daniel Cristea și cea mai frumoasă Tesla din România. Zic eu. Cea mai frumoasă Tesla din România. Mafiotul, ia uite, stă cu ochelari. Începem cu întrebarea de bază. De ce ți-ai luat o bormașină? În primul rând pentru că sunt foarte zgârcit, ca să zic așa. Nu, mi-am luat mașina electrică pentru că sincer că m-am uitat în gama de preț până în 50.000 de euro. Nu prea am găsit o variantă care să aibă 450 de cai putere, performanțele respective. Și n-am găsit neapărat o mașină care să mă atragă. Cu toate că în momentul în care am cumpărat mașina nu mă atragea absolut deloc. Ba chiar am urât-o, mi se pare că arăta groaznic, arăta ca un coteț ordinar. Dar după ce am făcut modificările astea, a început să-mi placă foarte mult. Dacă ai zgârcit, trebuie să-ți iei spring. Corect și asta, adică te uiți la mașinile de 46.000, da. Ai și tu dreptate, da. Da, până la urmă am vrut mașină electrică pentru că îmi place foarte mult tehnologia. Și am fost tot timpul genul care să încerce lucruri noi, să facă tot felul de... Îmi place să văd, să testez chestii noi, știi? Și atunci de fiecare dată am zis, bă, fuck it, hai să o fac și pe asta. Dar așa te-ai obișnuit tu să vorbești tare, că vorbești foarte tare, bă, doar un pic urechile, ca Dorian. Salut, Giorule! Dar Dorian s-a vorbit așa, s-a obișnuit așa, că el vorbește pe vlog și ca să se înțeleagă foarte bine, știi? Bă, sincer și eu, da, într-adevăr, să vorbesc un pic mai citit. Bă, mă simt foarte bine pentru că am dormit bine, am mâncat sănătos, am fost la sală și, uite, și tu, am o zi excelentă. Și eu am fost de dimineață, la 6:30 chiar, că am zis, bă, înainte de sală, înainte să merg la Andy, neapărat trebuie să merg să-mi fac antrenamentul. Rămâneai fără permis aici. Și mi se pare că contează foarte mult sportul. În ultima perioadă am luat-o și așa ușor, nu chiar ca tine, dar mai am mult de mâncat, dar sunt pe un drum mai bun oricum. Și te simți bine de fiecare dată când faci sport. Și sincer, se și vede treaba asta, adică se vede pe tine. Și simți că ai făcut ceea ce trebuie, frate. Da. De exemplu, când fumezi, știi că nu e ce trebuie. Corect. Da, da, da. Bine că m-am lăsat de fumat și m-am lăsat de fumat folosind cartea Metoda ușoară să te lași de fumat. Bă, și atât de ușor, adică știi care? Metoda grea este, frate, gata, de azi mă las. Și e foarte greu, pentru că e metoda voinței. Și metoda ușoară este să ascunzi cartea asta fumând cât timp ascunzi cartea, frate. Îi zici așa, fumează, nu te lăsa de fumat până nu termin cartea. Când termin cartea, dacă simți, atunci poți să te lași. În facultate am fumat și eu vreo 2 ani de zile, bine, mai mult datorită anturajului și așa. Și după care, ușor am renunțat la obiceiul ăsta. Pentru că efectiv nu era ceva care eu simțeam nevoia să fac lucrul respectiv. Știu, dar e greu când ești dependent, pentru că nicotina creează dependență. Da, știu, de Alan Carr, nu? Sau ceva de genul, da. Exact, aia e Carr. Am citit... Și gratuită, frate. Da, am citit și eu cartea. O luăm la dreapta, ca să-i dăm tare. Hai să mai vorbești despre mașină, ca să nu dăm prea multe chestii de viață. Da, să nu dăm din cola în fata. Oricum, eu vorbesc despre chestii despre viață, că am văzut cum oamenii apreciază, știi? Corect, da. Eu citesc toate comentariile și mă inspir foarte mult din ce scriu oamenii, știi, feedback-ul. Adevărul e că să știi că și eu în ultima perioadă am început să mă uit destul de mult. Nu te uitai? Nu prea. Mamă, pentru că în general erau comentarii de hate. Pentru că eu chiar citesc toate comentariile pe care mi le scrieți, trebuie să-mi organizez telefonul foarte bine, pentru ca notificările inutile să nu-mi ocupe timpul aiurea, ca să am mai mult timp să vă răspund. Dar e-mailurile sunt cel mai greu de controlat. Degeaba dau unsubscribe la greu, pentru că ele tot apar. Și asta pentru că de fiecare dată când dau o comandă online, unde trebuie să îmi bag adresa de e-mail, surpriză, mail-ul sigur răsuflă prin diverse baze de date și primesc spam la greu, cu mărire de știți voi ce. Eu nu înțeleg cum se află. Plus scrisori nigeriene de la hackeri care vor să înfure banii primiți moștenire de la părinți. Dar în sfârșit a apărut o metodă super simplă să scap de bătaia asta de cap. Alternative ID de la Surfshark. Acest nou feature îți face o nouă identitate online ca să te protejezi de samsarii de date personale. Și o face foarte simplu. Deschizi Alternative ID din browser și dai generate la o identitate și la o adresă de e-mail care îți forwardează e-mailurile către adresa ta reală, fără ca aceasta să fie vizibilă. Și ăsta este doar unul din beneficiile Surfshark. Dacă nu știai, Surfshark este
un VPN, adică o rețea virtuală privată care îți asigură intimitatea atunci când navighezi pe internet și îți permite să schimbi locația virtual cu un singur click. Cu Surfshark poți avea acces la pagini care sunt blocate în România, cum ar fi servicii de streaming sau de știri, sau poți vedea toate filmele de pe Netflix. Ai nevoie doar de un singur cont pe care îl poți asocia cu un număr nelimitat de device-uri și te poți conecta pe ce vrei tu, pe telefon, pe laptop, pe TV sau chiar pe router. Iar securitatea este la cel mai înalt nivel, pentru că add-on-ul Surfshark One are protecție la virus și împotriva furtului de informații personale. Dacă vrei și tu VPN de la Surfshark, intră pe linkul din descriere și introduc codul Andy Popescu și beneficiezi de o ofertă exclusivă și încă 3 luni gratuite. Dacă nu ești mulțumit, ai 30 de zile la dispoziție să anulezi și primești toți banii înapoi. Iar acum, hai să urmărim în continuare vlogul cu Tesla. De ce mașină electrică? Pentru că stau la casă. Așa. La o casă la care am muncit foarte mult timp. Lângă Dorian, domnești? Da, fun fact, Dorian e fratele meu, îl apreciez, îl iubesc, îl... ce vrei tu, nu contează, despre asta e vorba. Eu am început casa înaintea lui. Da? După care, noi suntem prieteni de foarte, foarte mult timp, am fost colegi de facultate, am stat în cămin amândoi, am stat ușă în ușă. Am văzut asta în podcastul tău. Da, pe scurt, ca să nu mai dau foarte multe detalii despre asta. După care eu am început casa, el era la band, în fine, nu știu ce, am început casa. Cum, necum, n-aveam niciun ban, m-am chinuit, în fine, am cumpărat, ca să înțelegi cum am început casa. Am strâns la un anumit moment dat din web design, eu la bază sunt web designer, și am strâns vreo 40.000 de euro. Și mintea mea de român ce a zis? Bă, am ceva bani puși deoparte, hai să-mi iau o mașină și rămân bani să încep și casa, știi? Să încep casa. Să încep casa, da. Și ce am făcut? Mi-am cumpărat un X5 de 200.000 de euro. Român tipic. Ce a făcut românul, bă? Și am mai rămas cu 17.000 de euro cu care am început casa. Evident, banii respectivi de-abia mi-au terminat să, mi-au rămas să termin la roșu, nici măcar. Adică am ajuns la acoperiș și la acoperiș am zis stop, că n-am mai putut. Nu mai sunt fonduri. N-am mai făcut față. Fonduri suficiente. Da, și am început casa și eram în momentul ăla la zidărie, ridicasem nivelul 1. Și i-am zis, bă, uite, m-am apucat de casă, gata, hai că vreau să vin să o văd, nu știu ce, energie, alea, gata. Ce crezi? Într-o săptămână și-a la teren și s-a apucat de casă. Cine mai e ca mie? Regele Cherestelei! A terminat-o și înaintea mea, evident, că erau alte fonduri și alte... Dacă avea fonduri. Așa, și cam aia a fost situația, știi? Bun, și stând la casă de foarte mult timp, de 4 ani, de cam 4 ani am terminat casa, mi-am pus panouri, am 10 kW, deci practic merg pe soare în momentul de față. E bine. Pentru mine, mai ales în situația în care 99% din naveta pe care o fac este să mă duc la plus și să mă întorc, nu face, înțelegi? E ceva de mers. Fac cam 100 de kilometri dus întors. Nu face sens să am o mașină pe combustie, da. Ba chiar, uite, ca să fac o mică comparație, am avut înainte un GLC, un Mercedes. Da. Am avut 35.000, păi am fine, știi, era mașina de navetă, ca să zic așa. Și băgam benzină, 20 de milioane pe lună, pe lângă asta, revizii lunare. Da. Păi de ce că în momentul în care, adică nu mi se pare chestie neapărat de zgârcenie, dar mi se pare o chestie smart, nu? Pe lângă asta, ai o mașină nouă, la care nu ai revizii, da. Nu ai niciun fel de chestie. Sunt foarte multe avantaje. Tocmai ce m-am întors dintr-o scurtă vacanță în Grecia, am fost în Tasos. Ai fost cu asta? Insula Română și am fost cu Tesla. Și cum a fost experiența? Bă, a fost o experiență chiar foarte mișto, aș putea să spun. Scurt. Deloc stresantă. Da. Am încărcat în Bulgaria de două ori. Ai o aplicație care se cheamă Fines, acolo ți arată exact unde încarci. Supercharger de la 10 la 80%. În 20 de minute, tot drumul 1200 de km m-a costat 45 de euro. Bun, te-a costat puțin, dar cât ai stat la încărcat? Asta mă interesează. 20 de minute. 20 de minute la fiecare supercharger? Da. 20 de minute și câte? Păi sunt 600 de km până în Tasos, deci am avut o singură încărcare. Și doar 20 de minute ai stat? Mi se pare cam dubios așa. Uite, îți arăt pe aplicație dacă vrei. Te cred. Ne uităm pe aplicație și îți arăt. Tasos, până în Grecia, da. Ai încărcat? Am plecat de acasă cu plină, da. 100%. Plecat, așa, ai încărcat odată, 20 de minute. Am încărcat odată la Haskovo, 20 de minute, după care am ajuns direct la feribot. Da? Și apoi am încărcat, direct pe insulă la cazare. Ai mers camel. Bă, asta e iar o altă concepție a oamenilor. Domnule, ai Tesla, mergi camel. Ce legătură are? Păi știi că sunt ăstea, erau pe un grup de Spring. Și zicea unul, domne, am hotărât după un an de Spring să fac upgrade, să-mi permit extravaganțe, cum e aerul condiționat și mi-a luat un Golf 3. N-are absolut nicio legătură. Deci am mers cu toate sistemele pornite, n-am oprit. De cât ai bateria? 75? E bateria de 82 de kW. Aha, e mai mare. Da, e long range, da. Și sincer, n-am considerat că merită diferența, unul la mână, de preț și doi la mână,
în scăderea range-ului pentru a plăti diferența pentru performance. Cu toate că poate aș fi putut să fac lucrul ăsta, știi? A, dacă mai ai și performance. Cât e diferența de preț? De la long range la performance. Vreo 8.000 de euro, dar primești câteva chestii în plus. Primești jante pe 20 mai mari, alea turbine frumoase, sunt frumoase alea. Bașca aripioara pe spate. Da, da, da. Bine, eleronul ăla poți să-l pun și sigur. Și așa, și primești frâne ceramice și mult mai mari. Nu sunt ceramice. Nu sunt ceramice. Dar primești frâne mai mari, cu totul alt sistem de frânare. Și un alt dezavantaj din punctul meu de vedere, suspensia sport. Da. Mie suspensia asta cu 20 mi se pare perfectă pentru mașina asta, sincer. Da. Dar cât a costat mașina asta? 56.000 minus banii de la stat, 11.500, vreo 45 pe acolo am dat eu. Dar acum s-au mai ieftinit. S-a mai ieftinit, dar nu chiar. Ba chiar s-au mai scumpit cu 1.000 de euro pentru că a apărut modelul nou. Nu știu dacă l-ai văzut. Nu l-am văzut, dar adică da, am văzut ceva, dar am văzut că s-a ieftinit foarte mult Model S Plaid, care este 90 ceva de mii, frate. Da, 90 da, ceva da, de mii da, și da, vezi că da. Unii au dat 150 de mii de euro. Știi că primul Plaid din România a fost al lui Țiriac. El l-a dus din America și l-a dus să-i facă conversie, că era pe 110 da, și trebuia să fie pe 20. A fost așa o ambiție, știi, dar... N-ați adus-o voi. Nu, nu, nu. Și am primit foarte greu cota la aia și știi care a fost treaba? Am avut norocul că mașina s-a vândut fix. Am făcut materialele de social și noroc a fost că s-a vândut instant. Mașina n-a fost postată nicăieri, deci chiar s-a vândut din social, știi? Ce tare. E treaba cu social, frate. Tu ai văzut că mulți dealer auto au început să spună gagici atrăgătoare. Da, cum se pare treaba asta? Cum se pare treaba asta? Mi se pare foarte smart, nu? Este smart, dar dintr-un punct de vedere, vreau să-ți mai zic o treabă. Uite, un client frecvent care a cumpărat și SF-ul de la noi, SF-ul gri, care a fost cumpărat prima oară, mi-a zis o treabă. Băi, eu n-aș cumpăra niciodată mașini de la femei. El, dar nu contează. Nu contează, corect, pentru că femeile atrag și după aia omul. Eu am văzut da, adică, bă, funcționează? Funcționează. Și atunci ce contează că unul care are bani și și-ar permite n-ar cumpăra? Contează restul să cumpere. Corect, și asta așa e, foarte... da. Vreau să fac și eu treaba asta. Da, așa e. E cu dus întors. Adică, uite, dacă te uiți la valul ăsta așa de social, cu femei, în general, nu au constanță. Da. Asta este problema. E hit or miss, hit or miss. Ori face așa? Și îți mai zic și altă treabă. Tu ca angajator sau ca, mă rog, owner de businessul respectiv, e destul de greu să ții o femeie lângă tine pentru treaba asta. Din diverse motive. Știi? Da. Acum nu-i trebuie ele, nu? Înțelegem. Dar ai văzut că toți cât mai multe, adică combinația asta de mașini și vagin e foarte bună. E rețeta succesului. Asta e, ce să mai, trebuie să fac o operație de sex înseamnă. Mi-e plac foarte mult reclamele și am văzut ieri o reclamă la Mercedes. Băi, deci trebuie să ți-o arăt. Și aș vrea să fac și eu, dar n-am oameni cu care să fac tipul ăsta de reclamă. E evident cât de tare e. Mercedes, stai să vezi. Mamă, uite cât de mișto e făcută. Deci e bombă. Că e transpo ăla pe super slow. Îți dai sau, e clar e transpo pe super slow, dar fii atent aici. În spate. Dopul de șampanie, gagici. Deci bine, mă, gen de reclamă, aș vrea să fac și eu o reclamă de asta, frate. Păi și ce te reține? N-am oameni. Eu zic că e duă. N-am oameni. Trebuie să-mi dați comentarii dacă vă pricepeți să faceți o reclamă de asta, să facem treaba. Aștept comentariile voastre. Și nici măcar n-ai nevoie, o tragi în 240 și după aia cu Twitter-ul o bagi 30 în sau 60. 1000, sau 60. Dar trebuie să fie profi, știi? Adică trebuie să fie un regizor ceva, știi? Zi-mi despre mașina asta. Deci tu ești mulțumit așa de De preț m-ai întrebat, ți-am zis prețul, am mai zis ceva de mic, mult. Bine, eu aș zice 46 pentru că până la urmă e în calcul și fondul de la stat, că ajută foarte mult. Deci 46, da? Ce mașină îți cumperi tu care are 460 de cai putere? Da. Care face 100 în 4,4 secunde. Adică gândește-te că mașina asta e în clasă cu Carrera 4S. Cât costă Carrera 4S? Adevărul e că e rapidă. Depinde cum o pui în perspectivă, știi? Îmi place interiorul alb, așa. Știi? Bă, da, interiorul e cu dus întors. Sunt oameni cărora le place, sunt oameni cărora nu le place interiorul. Asta nu înseamnă neapărat că place. E mai greu de întreținut, că trebuie să-l mai, știi? Mie îmi place foarte mult interiorul alb. E greu cu eu cu ăsta? Că te văd așa. M-am obișnuit foarte repede cu el și îmi place foarte mult cum arată și mi se pare chestie super tare, mai ales pentru social. Dar, nu știu, îmi place, mi se pare că schimbă toată mașina. Cât a costat? 500 de euro, ceva de gen. Nu e mult. Și volanul vechi l-ai... Volanul vechi l-am în continuare, numai mai că... Mai e bani și pe ăla. Da, numai că modulele de pe volanul original, adică de pe volanul ăsta, n-au mers modulele. Nu mergeau stânga-dreapta, mergeau doar sus-jos, cum ar veni, și a trebuit să le pun pe alea originale. Și airbag-ul original vine fără airbag, știi?
Dar mi se pare că e schimb, mai ales că vreau să-mi pun un fel de bord din asta care vine integrat aici. E foarte aici. Mișto, stânga. E da. Foarte mișto și să știi că asta este dezavantaj la Model 3, că da. Nu are bordul ăla. Dar se poate comanda. Se poate comanda, da. Într-adevăr, nu arată OM, aia e problema, da, știi? Da, dar nu contează că ai, da. Adică asta e o chestie care nu-mi place la Model 3 și îmi place la Tesla Model S. Faptul că ai bord, frate, ai și tabletă, ai și bord. Dar asta da. E doar tabletă, n-ai și bord. Dar îl poți spune. Uite, Model S. Da. Păi aia mea. Am și uitat. Și uite Tesla aia mea. Am Tesla asta de o lună și ceva, de o lună și ceva și vreau să o vând. Și cred că o să o vând undeva la 35.000 și e Model S cu baterie de 75. Câți kilometri ai? 160.000. Dar faci 300 ceva de kilometri cu ea, range. Cu asta cât faci? Acum depinde în ce situații vorbește. Nu, normal, average. Average am scos cam 400-450, dar... Ai 85 tu și e da, mai mică. Da. Aia are și baterie mai mică, 75, și e și mai grea mașină. Băi, și e 160.000 da, de kilometri, care alt confort. S-a degradat deja bateria da. Destul de mult. Dar nu contează, ai baterie, da. Ai până în 2025 ai garanție, știi? Cum se pare că arată mașina la exterior? Bă, a ta arată bombă, jur. Mi se pare că arată cea mai mișto Tesla Model 3 pe care am văzut-o vreodată. Și nu te, chiar știi că nu, spun, chiar spun pe bune. Bă, mersi foarte mult, chiar. Adică da. Chestia aia pe spate, chiar sunt topul ăla pe spate, lipul pe față, difuzorul. Da. Bă, chestiile astea pentru mine contează enorm la o mașină. Eu am încercat să fac modificările astea, în primul rând pentru că e o mașină de imagine oarecum pentru mine și în al doilea rând pentru faptul că am vrut să fac, adică chiar mi-am propus eu să fac, bă, pot să fac dintr-o mașină care e considerată ca fiind urâtă. Da, frate, da. Că Tesla la Model 3 e considerată ca fiind o mașină da, banală, urâtă. Da. Nu chiar arată bine, știi? Sure. Să fac o mașină frumoasă, care te atrage, care nu este de racer. Nu e. Deci chiar e mișto, adică da. E cu bun gust făcută, știi? Și să știi că să mai întorc oamenii, nu ca la... Da, nu, e mișto. Nu în niciun caz cum e la Volul Dorian, da? Da, ia de aici octalbă să vedem. Da, se duce, marfă, e mișto. Băi, mașina pentru cât costă și așa, e foarte greu, că de asta spuneam. Depinde la ce te raportezi când zici 50.000 de euro. Uh-huh. Păi în clasă cu M3, cât costă un M3, nu? Aia e, da. Știu. Cât costă un 80.000, nu? Da, ceva da. De genul. Știu și, dar știi că acum o să vină toți și o să zică, da, dar ăla are sunet, ăla... Ăsta e motivul pentru care eu mă gândesc, dacă vând mașina asta, mă gândesc, o vând pentru că a apărut modelul nou, în fin. Și o să-i scadă prețul foarte mult. Asta așa e, și dă-i blană. Ai văzut cum a căzut? Dar mă gândesc că... N-a căsat așa tare ca la Model S, știi? Adică Model S chiar se ducea în spate. Nu, dar mai e o chestie care poți să o faci. Tu, în momentul în care o ai acum, ea practic nu-ți dă toți caii, nu știu dacă știi. Poți să faci precondiționarea bateriei și atunci ea îți dă 460. La mine e diferența foarte mică, să știi, când fac precondiționarea bateriei. Da, este diferența între Ludacris Plus și Ludacris. Și diferența este foarte mică. Păi bun, și de ce vrei să vinzi atunci? Ce vrei să-ți iei? Mă bate gândul, inițial mă bătea gândul la un 911. Dar turbo? Nu, sub nicio formă, e în afara bugetului meu, adică un turbo. Da. Nu mai vorbim de Turbo S. Un turbo cred că e undeva la 180-200 de mii pe acolo. Mai bine ți-e Cayman, care arată la fel. Și atunci m-am gândit mai bine, mai ales că avem am panouri 10 kW acasă, frumos, civilizată asta, să-mi iau un Taycan 4S. Și cât te duce un Taycan 4S la mâna a doua? Un Taycan 4S 2021, chiar 2022, cu 10-15 mii de kilometri. Caro. Da, 75 de mii de euro net. Și pe asta cât e? Băi, eu zic că o dau cu 50, cred că o dau, la cum e acum, starea actuală. Adică modificat. Da. Păi și cât au costat modificările? Vreo 7-8 mii de euro lejer am băgat în ea. Și câți kilometri are? 13 mii, ceva de genul. A, 13 mii? Da, nu i-am făcut mult. Nu i-am făcut mult, dar mă gândeam chiar să iau un alt Model 3, dar sincer am zis că aș vrea să fac un upgrade. Da. Și să nu văd alt upgrade decât un Porsche da, Taycan, Taycanul 4S și șmecher. Deci ai 589 de cai, în schimb mașina Taycanul e mult mai greu față de asta, cam cu vreo 4-500 de kilograme din câte am văzut. Deci e puțin mai rapid. Da, adică în loc de 4-4 am impresia că ai 4 secunde, ceva de gen. Și range? Range-ul, din câte am văzut eu realul, e undeva la 350. 350. Păi deci, și asta cât considerabil are? 400, mai puțin. 450. Aha. Mă rog, eu când sunt la 100%, mie aici mi arată 605 km. Da, e dacă mergi ideal. Nici măcar, eu cred că fac ei un fel de manipulare de range, ceva de genul. Nu, pentru... poți să scoți, să știi, poți să scoți, da. Nu fac manipulare de range, poți să scoți. Că știi că e o chestie foarte cunoscută chestia asta, că zic, domnule, că te minte Tesla. Nu te minte, frate, tu dacă mergi by the book,
poți să scoți 600 km. Băi, nu știu, uite, eu în oraș merg pe modul relaxat și merg destul de chill, adică ai... Da, dar mergi cu aer condiționat, acolo e fără aer condiționat. Dezavantajul major la Taycan, mai ales că sunt în industrie acum și văd ce se întâmplă, este că noi avem 3 Taycanuri care sunt puse la vânzare de 6-8 luni, n-a sunat nimeni la ele. Aha, deci se vând greu. Este extraordinar de greu de vândut, este o mașină cu care te îngropi. Știi care e avantajul? Că poți să negociezi la preț. Corect, și asta. Deci una peste alta zici că cu 50.000 ai vinde mașina asta. M-aș despărți greu de ea, sincer, că... M-am atașat așa un pic, mai ales că acum mă gândeam că e chiar făcută exact după gustul meu, la fel cum mi-am făcut și casa și astea. Și în momentul în care îți faci, mi se pare destul de greu. Adică tu cum ți-ai modificat Aventadorul? Pe ce am modificat? Am pus doar colanta. Și cum ți l-ai făcut tu? Îți place foarte mult. Nu consider că e... Am pus, nu. Adică nu prea ești atașat așa de ea. Nu, adică fii atent, nu sunt atașat de ea pentru că mi-aș cumpăra alta dacă aș vinde. Păi și ce ți-ai luat tu acum de la Aventador, la ce te gândești sau nici măcar nu? Doar ultime, atâta. Dar e prea scump, știi că nu merită. Vuelto ăsta, nu? Ba da, dar știi care e faza? Nu l-am văzut, n-am mers cu el. Îmi place deocamdată, chiar îmi place mai mult. Arată genial. Știu, dar mie deocamdată îmi place mai mult cum arată Aventadorul. Nu l-am văzut. Vrei să zic o treabă legată de Revuelto ăsta, chiar dacă e o mașină care arată superb, e foarte frumoasă. Bă, știi care e treaba? În momentul în care știu un simplu fapt că este un Audi, că nu mai e Lamborghini. Uh-huh. Nu știu, parcă am așa, parcă e o chestie doar de biblică, știi? Că până la urmă mașina e produsă la fel. Dar simplu fapt că nu mai e Lamborghini cum e Ferrari, când știi că Ferrari e Ferrari, adică nu există, da, că domnule... Da. Am pus aici pe Instagram. Mașinile electrice o să le înlocuiască pe cele convenționale. Probabil o să fie din ce mai multe mașini electrice și ușor, ușor o să le înlocuiască, dar nu o să le înlocuiască definitiv. Nu, eu nu cred și zic și de ce. Eu cred că mașina, și ăsta e use case-ul care cred eu că e perfect pentru mașina electrică. Pentru cei care stau la casă și au navetă exclusiv pe oraș. Mașina electrică este perfectă pentru situația asta. Există la fel de mult nevoia de a avea o mașină cu motor V8 pentru că îți place sunetul. Dar ești conștient că la un moment dat benzina o să se termine. Nu știm când, nu știm când. Eu sincer poate, nu cred că o să fie pe perioada poate, vieții noastre. Poate da, poate nu, nu poți să știi sigur. Nu poți să știi sigur. Și gândește-te că soarele este nelimitat și este regenerabil. Pe când pipi de dinozaur, cum este numită benzina, este limitat. Adică la un moment o să extragi ultima picătură și nu o să mai poți să mergi cu ea. Da, eu nu și cred. Să te gândești la viitor. Este chiar dacă nu în timpul vieții noastre, de la un dat va fi. Corect, da. Știi? Adică eu cred că e doar o alternativă foarte bună pentru oraș, atât tot. Da. Întoarce lumea capul după Tesla? Întoarce, nu știu, cum să nu. Păi întoarce, nu la fel de mult ca după, dar uite, aș putea să zic la fel mai mult ca după un BMW, spre exemplu. Deci 50.000 de euro, zici? Tu ai dat 50.000 pe mașina asta? Băi, dacă aș avea 50.000, ce mașină ți-ai cumpărat? Păi, nu contează ce mașină aș cumpăra eu, contează ce mașină și-ar cumpăra altcineva care e înțeles. Corect, da. Îți dai seama că eu am alte gusturi. Depinde câți bani ai, depinde ce preferințe ai. Da. Depinde de 50 de mii. E cam greu să te duci în Model S pe care îl vrei tu de 50 de mii. De ce decorată chestiile astea aici așa? Au băgat pentru că mașina nu are senzorii standard, senzorii aia fizici în bară. Au băgat o tehnologie care se cheamă ultrasonic, care practic cu ajutorul camerelor din jurul ei îți face și îți calculează. Nu vreau să spun cât de greșită e numărătoarea, măsurătoarea asta. Asta n-are, da, n-are nicio legătură cu realitatea. Adică dacă te iei după ea, 100% trosnești mașina. Da, dar ideea e să nu te apropii foarte mult, știi? Da, eu am făcut măsurătoarea inclusiv cu ruleta și e o baterie cap de vreo 30-40 cm. Dacă aș avea venituri mai mici, atunci, da, mașina asta ar fi potrivită pentru oraș, dacă aș avea drumuri în oraș. Da. Înțelegi? Pentru mine nu e potrivită că eu stau exact lângă birou, adică eu știu exact ce am nevoie. Eu seara mă plimb cu mașinile, știi? Pentru tine ți se potrivește foarte mult mașina asta. De ce? Că stai în Domnești, lucrezi în Băneasa, da, nu? Da. Faci 100 de kilometri pe zi, 100 de kilometri pe care mulți dintre ei îi alimentezi cu soare, exact, din valorile solare. Adică, vezi, trebuie să știi dacă mașina asta e potrivită pentru tine. Și tu ai știut că tu ești și în branșa de mașini și ai știut exact ce mașină ai tu nevoie. Și atunci ți-ai ales o mașină potrivită și acum ți alegi o mașină mai potrivită. Zici, o mașină care are mai mult statut. Deci mă încurajezi să merg pe 4S. Bineînțeles, dacă îți permiți, bineînțeles, clar. Nu poți să compari un Taycan cu un Model 3. Înțelegi? Adică Taycanul e mult peste. Adică și la interior. Păi cum arată interiorul de Taycan și cum arată interiorul ăsta? Cum arată exteriorul de Porsche? Cum e să zici, da, ce mașină da, am? Da. Am Porsche. Porsche Taycan. Ce ai Porsche? Deja oamenii o să te vadă de ăsta, bogătași. Da. Cum se pare Mustangul Mach-E? N-am mers cu el. Mach-E? N-am mers cu el.
Am înțeles că e destul de bun așa, dar știi care e faza? Cred că tot Tesla e mai bună, pentru că Tesla are supercharger. Exact. Gândește că dacă ții Taycan, exact, nu poți să cargi la supercharger. Ei, vezi, asta era și chestia de care spuneam mai devreme, că e un avantaj major încărcarea. Exact. Și e problema principală pe care trebuie să o rezolvi atunci când ai o mașină electrică. Pentru că foarte mulți vor să-și cumpere mașini electrice, da, dar ei stau la bloc și vor să-și tragă cablul de la etajul 4 peste trecere de pietoni și peste astea alte. Da. Zic, da, bă, frate, ce aveți ați? Dom'le, că stau la bloc și vreau să-mi iau mașină electrică. Nu, nu-i pentru tine mașina electrică. Hai să vorbim puțin despre modelul nou de Tesla. Ce diferență are față de asta? Foarte multe diferențe. Ce au vrut ei să facă? Au vrut să facă Tesla ca numai să fie văzută ca o mașină mult mai premium. Designerii au primit directiva premium up de Tesla, gen, știi? Uh-huh. Și atunci, ce au făcut? Au îmbunătățit calitatea materialelor la interior. Aici pe bord sunt niște materiale textile. Da, asta e plastic. Da, au pus niște materiale textile mai interesante. Cașmir! Mașina asta, din câte știu eu, are 12 boxe. Pe modelul nou sunt 17 boxe în total, deci au îmbunătățit sistemul audio. Și lui Elon îi place să se audă bine. Bă, să știi că sistemul se aude chiar binișor, aș putea să spun, mai ales că e un soundbar imens chiar la parbriz. Pe panoul de ușă au pus lumina ambientală. Lumina ambientală, boxe, da, calitate premium, ăsta în spate. Da, în mare parte modificările majore sunt la aspectul exterior, dar și calitatea de la interior, pentru că este mult mai bine antifonată, pentru că foarte mulți s-au plâns că nu sunt bine antifonate și că au zgomote, că nu știu ce. Mie mi se pare ok, adică chiar nu mi se pare o mașină zgomotoasă, sincer. Vorbim de economie, cât costă întreținerea la ea? Foarte, foarte ieftin. Tesla ce sunt celebre. Aici, bun. Tesla sunt celebre pentru faptul că odată ce ai cumpărat-o, e un preț de achiziție mai mare, dar după aia nu mai ai, frate, atâtea consumabile, atâtea schimburi. Singurul cost de reparație la mașina asta este schimbarea filtrului de aer, pe care cu ajutorul unor tutoriale poți să-l faci și singur. Pe lângă asta, tot ce ține de sistemul de frânare sunt incluse în garanție 4 ani de zile sau 92.000 de kilometri ce vine prima, iar motoarele electrice 5 ani sau 192.000 de kilometri. Deci din punctul ăsta de vedere, după aia, ce ține pe brațe și așa mai departe, același lucru. Ieri am văzut-o prin Domnești, este blană rău de tot. Păi dacă acolo stai... da, vezi, e foarte greu să vezi. Dar vezi o remarcat-o. Deci vezi, da, e o mașină care o reții. Bine, acum în Domnești sunt și destul de puține Tesla, cu toate că să știi că în ultima perioadă au apărut destul de multe. Ce network aveți fiecare și cât ați vrea să aveți pe 10 ani? E o întrebare care nu vreau să răspundem pentru că chiar dacă răspunzi și voi ați întrebat și vreți să răspund, doar faptul că răspunzi poate genera hate și poate genera, ia uite mă ăștia să laudă, fie ai dracu, aroganți. Bă, deci e mai bine să nu răspunzi. Da, uite, eu nu vorbesc de bani, că nu cred că așa, dar vreau să spun o chestie. N-are nicio importanță câți bani avem, cred că cel mai important este să faci ceea ce îți place și vreau să spun că din punctul ăsta de vedere iubesc și îți mulțumesc și iubesc faptul că pot să fac ceea ce îmi place și să fac și bani din asta. Și îți mulțumesc încă o dată pentru faptul că sunt aici alături de tine. Și iubesc efectiv să fac asta, aș putea să o fac pentru tot restul vieții. Bineînțeles că sunt și foarte multe lucruri care, nu știu, fac cu toată ființa mea absolut tot ceea ce fac. Și asta cred că contează de 100 de ori mai mult. Așa și e. Îți dă energie mult mai multă. Dar nu toată lumea are șansa asta, să știi. Și noi apreciem faptul că noi avem șansa asta. Corect, toată lumea, da. Adică, știi, mai e chestie și de noroc. Dar nu e chestie doar de noroc. Nu e chestie doar de noroc. Chiar dacă norocul are un rol, nu este doar de noroc. Și asta contează foarte mult. Pentru că haterii se gândesc, trebuie să ai noroc, deci nu mai încerc. Nu. Știi? Sunt atât de multe zile în care tu muncești până la 11 noaptea, eu fac la fel și așa mai departe, te gândești tot timpul ce să faci, cum să faci să fie mai bine și alte chestii de genul ăsta. Câți ar fi dispus să facă același lucru? Da. Destul de puțin, cred eu. Și tu, fiecare om trebuie în viață să se chinuie să ajungă acolo unde își dorește. Dacă îți dorești să ajungi să faci în viață ceea ce îți place, trebuie să strive for it, trebuie să încerci să ajungi acolo unde îți dorești. E un motto, nu știu dacă îl știi, find something you love and you never have to work a day in your life. Ăsta e motto-ul după care eu îmi ghidez destul de mult viața. Și viața adică, e mult mai frumoasă când faci chestia asta. Exact. Și numai când conștientizezi că tu ai șansa să faci chestia asta, experimentezi recunoștință, gratitudine și asta te face mai fericit. Pentru că dacă tu vei căuta pe net cum devin mai fericit, unul din lucruri este să fii recunoscător pentru ce ai. Exact. Că ești în viață, că ești sănătos, că ai un acoperiș deasupra capului. Sunt momente în care oarecum am simțit așa un pic de presiune și probabil toată lumea trece prin perioada asta. Dar de cele mai multe ori, inclusiv când am situații, când sună telefonul în dragi, când am o grămadă de lucruri de făcut, exact, simți presiunea, știi? Da. Și zic, bă, frate, stau și să mă gândesc așa, atunci îmi dau brusc un reset și zic, bă, fac ceea ce îmi place. Exact. Asta contează cel mai mult. Să nu uităm. Asta contează să cel nu uităm mai unde mult. Am ajuns. De-aia am vrut ca să... Bravo.
Știi? Da. Și aia e tot, adică din punctul meu de vedere nu contează banii dacă faci ceea ce îți place. Exact. Poți să câștigi și uite, chiar discutam cu un coleg și îmi spuneam felul următor. Bă, aș putea să câștig 30.000 de euro, dar nu accept să fiu călcat în picioare și să nu fiu respectat și să nu fac ceea ce îmi place. Vezi? Prefer să muncesc pe 3.000 de euro și să fac același lucru. Da. Știi? Și dacă nu ne credeți pe noi și aveți impresia că noi suntem niște fraieri care vorbim aiurea, ascultați-l măcar pe Dan Bilzerian, care omul are sute de milioane de dolari și spune că după un anumit nivel financiar, banii nu te mai fac fericiți. Corect. Nu te mai contează, adică tu nu trebuie să ajungi la nivelul la care să ai sute de milioane sau zeci de milioane. E suficient să faci câteva milioane și să ai o viață la fel de bună ca aia. Exact, bă, la fel de bună, pentru că gândește-te că sunt oameni cu zeci de milioane sau sute de milioane care sunt nefericiți. Care sunt nefericiți și se omoară, cum a fost Robin Williams. Corect, da, da, da. Da? Robin Williams, care un actor celebru, și omul degeaba avea faimă, avea bani, pentru că avea depresie. Deci astea sunt alte chestii care trebuie să le știi, să le ți le faci în viață. Nu tot în viață nu este să faci bani. Este să știi cum ajungi fericit. Și asta contează foarte mult și trebuie să investești timp în chestia asta. Deci nu e suficient să faci bani, pentru că dacă ai bani nu o să-ți garanteze nimeni că o să fii fericit. Și sunt atâția oameni care sunt... Am atâtea multe trăiri, scuze-mă că te-am întrebat, atât de multe trăiri interioare legate de subiectul ăsta, pentru că eu am început să fac ceea ce îmi place, efectiv la 18 ani când am ajuns în București, la facultate, n-am știut ce caut aici. La modul că nu știam ce se întâmplă cu mine, nu găseai loc, nu știai ce direcție să apuci. Dar exact. Vezi, faptul că tu acum conștientizezi, bă, am noroc că fac ceea ce-mi place. Chiar dacă nu fac eu super mulți bani, dar fac ce-mi place și asta contează mult mai mult decât unul care are mai mulți bani, dar totul e nefericit. 100%, știi? Da. Și la 18 ani am început facultatea, știi, am făcut contabilitate și informatică de gestiune. Și tot așa mi-am dat seama în ultimul an de facultate, bă, nu e de mine, adică nu pot să fac contabilitate, nu mă omoară, nu... Efectiv. Dar ți-ai dat seama, vezi că alții nu își dau seama. Da, au pierdut cincea din viață. Da, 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 măcar ți-ai dat seama, pentru că alții tot continuă pe drumul ăsta și e un drum greșit. Corect. Când tu simți că ești pe un drum greșit, probabil ești. Da. Și am început la 23 de ani, m-am apucat de web design. Da. Știi? Am început cu tehnologia. Am curajul să încep ceva nou. Da, mie mi-a plăcut întotdeauna tehnologia și calculatoarele. Întotdeauna. Am fost cu telefoane, cu tot permanent. Da. Și am început cu web design-ul. Și în momentul în care am început și cu fotografia în același timp și cu videografia. Și am fost instantly hooked, știi? Da. Mamă, îmi plăcea, făceam poze la frunze, la n-are nicio legătură, știi? Da. Dar am câștigat experiența. Primeam energie, aia era. Pentru că făceai ce-ți place. Da. Cheia, concluzia este că mai bine câștigi mai puțin bani, dar să faci ce-ți place, decât să câștigi mai mulți bani și să faci ceva ce ești nefericit. Dar asta nu înseamnă că este, cum să zic eu, o regulă strictă. Pentru că poți să faci pe o perioadă limitată ceva ce nu-ți place și faci mai mulți bani, acumulezi banii, îi bagi în ceva și îți produc bani. Corect, deci înțelegi? Da, întotdeauna nu este alb și negru. Nu uita să vezi nuanțele în viață. Contează foarte mult ce e potrivit pentru tine. Extraordinar. Normal. A fost lung răspunsul ăsta. L-am dus pe la Brăila. Băi, ce se aude? Gâtul tău era? Gâtul meu era. A crezut că hârie ceva. Era o grimasă aici. A crezut că hârie ceva. Da, tot niciodată nu mi-a plăcut să stau în dreapta simțe. Că se simte bine, nu? Simte bine. Deci incredibil. Fai de mine. Serios, cred că, deci eu cred că e de la jante și mai cu seamă de la balonul mic la cauciuc. Da. Care asta îți dă un dezavantaj prin faptul că e mai rigidă, dar îți dă un avantaj prin faptul că e... Băi, să știi că, uite, dacă zic, chiar am făcut un video ieri cu Model Y, care avea tot jante pe 20, suspensia la Model Y standard e mai rigidă decât asta. Da? Jante pe 20, exact cum e, așa mi-a făcut. Și asta ce suspensie are? Standard. Tot standard. N-am umblat la ea. Deci nu e pe aer, nu? Cum e la S. Este adevărat că autonomia este total falsă, arată mai mult de față când merge. Am vorbit despre chestia asta și nu este adevărat, pentru că autonomia asta de aici este dacă tu mergi frumos, dacă tu mergi urât și la orice mai aștept pe benzină scade autonomia aia. Da. Deci nu e vorba că mint ăștia, înțelegi? Nu, dar uite, totuși e o chestie aici. Tu când mergi cu o mașină pe combustie, sau turbuție, îți arată consumul cu tot cu aerul condiționat, corect? Nu știu. Poate da, poate nu. Nu știu. Eu cred că pe o mașină pe combustie îți arată. Poate da, poate nu. Nu putem să fii siguri. Știi? Nu putem să fii siguri. Abia aștept Tesla de 25.000 de dolari, doar pe aia bebim momentan. Ai văzut că o să scoată Model 2. Da? Am auzit de chestia asta. Care o să fie, o să aibă bateria de 60 de kW, o să fie un hatchback, deci probabil gen Seat Ibiza, Leon, whatever. O să aibă autonomie undeva la 420 de kilometri.
și o să coste aproximativ 20.000 de euro. Foarte tare. Și la mâna a doua o iei cu 15.000. Așa da, mașina. Bă, dar gândește-te, mașină nouă, 20.000 de euro, niciun spring dacă nu-ți mai e spring după aia. Vreau să zic. Niciun spring dacă ți-l iei acum, nu-l mai cumperi. Cred că... Colegul meu și-a luat spring cu 8.000 de euro. Așa era la început cu incentivul, știi? Da, da, acum, acum nu mai e. Scump, știu. Da. Niște sfaturi pentru adolescenți, cum să facă bani, respect. Cel mai bun sfat este să cauți pe internet vlog afacerea Andy Popescu. Acolo aveți vloguri nemonetizate, adică eu nu fac bani din acele vloguri, pentru că n-am vrut să zică lumea că fac, de-aia fac eu ăstea ca să fac bani. Bă, da, eu mor pe treaba asta, scuză-mă că te întrerup iar. De ce e rușine, mă, frate, să faci bani? Nu e rușine, pentru că e frustrație rușine. De ce e rușine? Ce trăim cu aer? Totul în lumea asta se plătește, nimic gratuit. Băi, Andy, nu-ți mai ajung banii, băi, Andy, băi. Băi, n-ai văzut mă așa ceva, domnule, nu trebuie să faci bani. Dacă am o pasiune care îmi place și te învăț pe tine ceva, nu-i normal să fiu și eu să recapă ceva din energia aia pe care eu ți-o dau gratuit? Dar el e frustrat că el nu face bani și tu faci bani. Și atunci acum să-ți dai el ție bani, ai înțeles? Da, eu am făcut astea vlogurile de afaceri și le găsești. Sunt trei vloguri de afaceri. Bine, ca să până să intri în afaceri, sunt atât de multe, e atât de mult despre discutat de subiectul ăsta. Da, da. Sunt atât de multe chestii pe care să le poți să le faci. Dar asta cu a întreba cum pot să fac bani. Frate, e atât de simplu, sunt atât de multe chestii pe care poți să le faci și tu stai să mă întrebi. Vlog afacerea Andy Popescu pe YouTube, căutați acum, că tot e finalul vlogului. Vreau să mai fac vloguri cu tine pentru că văd că ai papagal, ești nevorbit. Mă doare un pic, mă doare un pic. Vorbești și tare, ești nevorbit, nu mai trebuie să vorbesc eu, vorbești tu. Îmi place să fac vloguri cu tine. Mai face când vrei tu. Vă rog frumos, lăsați-ne un comentariu. Promit că o să citesc toate comentariile și chiar mă inspir de la voi, pentru că mă ajută să îmi dați opinia voastră. Și dacă o spuneți și frumos, cu atât e mai bine. Le mai spune ceva în final? Vă mulțumim, eu îți mulțumesc, Andy, încă o dată că și eu îți mulțumesc, chiar m-am simțit bine alături de tine. Da. Și să știi că mi-am făcut o impresie total greșită despre tine prima oară când ne-am cunoscut. Da? Când? Când la cu podcast, SF-ul? La podcast. Cu SF-ul? Nu, la podcast. A, la podcast la prima SF oară. Deja. De ce? De ce? Deja deci, era altceva. Curios, că acum poți să spui sincer. De băi, nu știu, pentru că în general a fost că ești arogant, că nu știu ce, că știi, așa. Așa prea, așa era. Să vă uitați la podcast, să vă vedeți și voi ce. Ce-i drept și bătea soarele pe tine și n-avea mai aer condiționat și stăteai tu în pigle și n-a fost ca așa. Da, și vezi, oamenii pot să interpreteze relaxarea mea drept o aroganță. Da. De-aia nu e bine să te bazezi pe preconcepțiile și pe prima impresie, știi? Lasă-l un pic, stai să ne luăm toate datele înainte să vedem. Da. Să vă uitați și la podcastul cu mine și cu Daniel, să vedeți ce arogant eram acolo. Pa, pa, mersi frumos! Dacă vrei și tu VPN de la Surfshark, intră pe linkul din descriere și introduc codul Andy Popescu și beneficiezi de o ofertă exclusivă și încă 3 luni gratuite. Dacă nu ești mulțumit, ai 30 de zile la dispoziție să anulezi și primești toți banii înapoi.